imediat mașina cu care vom continua aventura noastră în Andaluzia. Este un Fiat Tipo pe care l-am închiriat de la Centauro Rent a Car. A fost o experiență perfectă, tot a mers în regulă, neașteptat de bine chiar. Să pornim la drum. După o oră și jumătate am ajuns în Cadiz. Câteva minute mai târziu am ajuns chiar în punctul 0 al Cadizului, adică la catedrală. După câteva poze și o cafea băută chiar în fața catedralei, am pornit la o plimbare pe faleza orașului. După ce am străbătut orășelul Cadiz pe malul oceanului, acum ne-am hotărât să intrăm și pe străduțele înguste ale acestuia, să le admirăm. Sunt foarte faine, seamănă puțin cu Malta și acum ne îndreptăm spre un loc de tapas. Tocmai am fost în piața din Cadiz, un loc de unde puteți cumpăra pește atât proaspăt cât și gătit. Ne-am luat calamari proaspăt pescuiți. Și acum a venit momentul să pornim către următoarea noastră destinație, și anume Ronda! După un drum de 2 ore am ajuns și în Ronda. Acum ce facem? Explorăm puțin orășelul, vrem să luăm pulsul, să vedem cum arată. Și apoi vom merge să și mâncăm ceva. Am ajuns și în parcul Alameda, de unde avem un super peisaj asupra întregii văi de aici din Ronda. Haideți să vedeți și voi! Am ajuns pe podul din Ronda chiar la ora albastră, așa că putem să-l admirăm și să ne facem așa scenariu pentru mâine dimineață. Da, vrem să ne întoarcem la răsărit, nu știu exact din ce viewpoint o să-l vedem, dar arată impresionant. De acest orășel de Ronda. Nu este foarte turistic, dar e foarte, foarte fain. Iar acum, după plimbare nocturnă, mergem la culcare. Bună dimineața! Noi am venit în cel mai fotogenic loc din Ronda. Avem în spate răsăritul cu podul peste râul Tahoe. Arată absolut incredibil. Am pregătit prietenul în aripat. Haideți să vedem cum arată. Concluzia este că dacă veniți cumva în Andaluzia, trebuie neapărat să puneți Ronda pe listă. Este absolut maximă. După o plimbare de dimineață, a venit momentul
să ne bucurăm de un mic dejun pe străduțele din Ronda. Am avut parte de un meniu tradițional. Churros cu ciocolată. Este un desert specific de aici din zonă. A fost foarte bun. E ca un fel de langoș, așa rotund, cu o gaură în mijloc. Iar acum a venit momentul să plecăm către mașină, să pornim către următoarea noastră destinație, și anume Granada! Câteva detalii despre Ronda, ne-a plăcut foarte mult. Este un orășel cochet de munte, aflat la 700 de metri altitudine, la o oră și jumătate și de Sevilla și de Malaga, deci vi-l recomandăm și pentru o scurtă călătorie, dar și să rămâneți aici cel puțin o noapte. este foarte fain să veniți aici și pentru apus și pentru răsărit, deoarece veți putea face fotografii super spectaculoase cu podul peste râul Tahoe. Aveți o grămadă de viewpoint-uri. Acestea fiind spuse, este momentul să pornim la drum.